Salut, numele meu este Sebi, iar în videoclipul de astăzi veți afla cum să vă schimbați Online ID-ul. Pentru cine nu știe, Online ID este numele ce apare în jocurile ce se joacă mai mulți player, jocurile multiplayer. Ok, deci, haideți să vă arăt. În primul rând trebuie să fiți pe ecranul principal de la PlayStation, adică ecranul cu jocurile și aplicațiile și tot așa. Apoi dați de maneta de la joystick în sus, intrați pe Settings, Account Management, Account Information, iar aici vă vor apărea mai multe chestii. Doar că ce vă interesează pe voi este Profile, adică acesta. Intrați pe Profile și dați pe Online ID. Va trebui să acceptați aceste chestii după ce le citiți, desigur că vă va interesa anumite detalii. Bun. Aici, iarăși, 22.50. Nu va costa dacă îl schimbăm iarăși. Eu deja l-am mai schimbat o dată, dar nu o să mai schimb. Bun, dar această reducere de unde apare? Păi această reducere apare deoarece am PS Plus activat în data de 27 martie 2021. Această reducere n-a fost mereu, normal a fost prețul inițial de 45 de euro. Bun, dar dacă vă schimbați numele pentru prima oară de când aveți PlayStation-ul, va fi free, nu vă va costa absolut nimic. Bun, revin la detalii. Deci aici avem când v-ați schimbat pentru prima sau ultima dată numele. Bun, în cazul meu 13 a 3-a 2020. Aici, într-o parte, mai avem sugestii de nume pe care le poți pune. De exemplu, dacă îl vrei pe acesta, dacă îl vrei pe același, tot așa. Ok. Și, desigur, poți da și refresh în caz că vrei să mai vezi și sugestii date de cei de la PlayStation. Dar eu nu vreau. Bun. Odată completat Online ID-ul, noul Online ID, dați pe continuu, va trebui să vă confirmați anumite date de identitate și tot așa și veți primi pe e-mail, după ce ați finalizat plata, veți primi pe e-mail de la PlayStation un mail în care vă zice plata a fost finalizată cu succes, plata în valoare de pentru nu știu ce. Bun. Acum, după cum am zis și mai devreme, Online ID-ul ajută la schimbarea numelui de pe jocurile online. Știu că merge la Fortnite, dacă nu mă înșel și la Apex, cred că și la Minecraft și The Crew. Numai jocurile online. La jocurile solo puteți schimba oricând vreți numele dacă nu mă înșel. Dar nu o să aibă niciun efect. Bun. Și vreau să mai zic că dacă vă luați PS Plus-ul în data de 27 martie 2021, adică data de azi, veți avea și o reducere, aceea fiind destul de consistentă, adică de la 45 la 22.50. Desigur, asta nu va fi pentru totdeauna, asta va fi numai pentru o scurtă perioadă, presupun că o lună sau ceva în genul. Apoi, iarăși va reveni la prețul inițial. Și dacă vreți să vă schimbați iarăși, iar vă va costa 45 de lei. Bun, deci, sper că v-am fost de folos cu acest tutorial. Dacă mai aveți alte tutoriale sau dacă mai aveți idei, scrieți-mi în comentarii și eu o să văd dacă pot să le fac. Eu am fost Sebi, bye!